So the first step Deci primul pas is knowledge. este cunoașterea. Because you realize I had a knowledge problem. Pentru că îți dai seama acum că ai o problemă legată de I cunoaștere. heard I was not the thought, Auzisem chestia asta că n-aș fi gândul, dar but being that you're not the thought însă nefiind gândul has seriously consequences are consecințe serioase for your life. pentru viața ta. Do you know it? Știi chestia asta? Or do you just think you know it? Sau doar crezi că știi? If you're not your thought, Dacă nu ești gândul, you already have what you're looking for. ai deja ceea ce căutai. But the confusion comes Însă confuzia apare when you are in a feeling or a state in the body. atunci când te afli într-un sentiment sau într-o And stare then a then corpului you go into the feeling and state in your body. și te duci în sentimentul ăla sau în starea aia din corp, And then you say, this Și thought spui, must be true. gândul ăsta cred că e real. And you're back Și te-ai întors on the track pe zona aia, that you always pe been. cărarea aia pe care ai fost dintotdeauna. So I'm here to place you or help you place yourself Iar eu mă aflu aici ca să te ajut pe tine să te plasezi into a stateless state într-o stare fără de that's stare, already here, care e deja aici, so you can realize astfel încât să-ți dai seama that what I'm talking about că ceea ce vorbesc eu is true. e adevărat. You will believe it is a state O să crezi că e o stare, because you will fluctuate between believing you're the mind and not in the beginning. pentru că la început vei fluctua între a crede că ești mintea și corpul sau nu. La And then I început. will tell you, stay here, Iar eu o să-ți spun, rămâi aici, and you will save lifetimes, astfel încât să-ți salvezi vieți întregi, years, ani, hours. ore. You will save so much time O să scutești atât de mult timp when you agree with me atunci când ești de acord cu mine and we agree with each other și când suntem de acord unii cu ceilalți and you start to see for yourself. și când începi să vezi tu însuți. If not, Pentru că you altfel will do your coaching classes, o să te duci la cursurile alea de your coaching, psychotherapy classes, la cursurile alea de psihoterapie, your whatever you need to be la happy ce ai tu nevoie ca să fii fericit. for 10,000 more lives. Și asta încă 10.000 de alte vieți. That's how huge, Atât de uriaș. that's the huge difference believing I'm the thought, Asta e diferența uriașă între a crede că ești I'm not the gândurile thought. și a nu crede că ești Now I gândurile. tell you, Și acum îți spun, if you're not the thought, dacă nu ești gândul, the universe universul does not exist. nu există. If you're not the thought, Dacă nu ești gândul, the universe universul is forever present. este Bliss. prezență veșnică, beatitudine If you're veșnică. not the thought, Dacă nu ești gândul, everything you Totul. see around you tot ceea ce vezi în jurul tău is bliss. e beatitudine. If you are the thought, Dacă ești gândul, everything you see tot ceea ce vezi is different. What feeling the thought creates. e diferit în funcție de sentimentul pe care îl creează gândul. If you're not the thought, Dacă nu ești gândul, your children copiii tăi is free forever. sunt eliberați pentru They are totdeauna. eternal bliss. Ei sunt beatitudine If eternă. you're the thought, Dacă ești they gândul, need an education, copiii tăi au they need nevoie to de studii, survive, au nevoie they să can supraviețuiască, pot să moară. a lot of worries. Multe îngrijorări. If you're not the thought, Dacă nu ești gândul, your body corpul tău is bliss. e beatitudine. If you are the thought, Dacă ești the gândul, body is whatever the thought says it is. corpul tău este ceea ce spune gândul că corpul tău ar fi. You're a slave to the thought, Ești un sclav al gândului. and sometimes Iar the uneori- body is what the other tells you about your body. Corpul tău este ceea ce spune celălalt că ar fi corpul tău. If you are the thought, you are the other thoughts that you listen to Dacă ești gândul, ești și acele gânduri pe care le asculți, that tells you a lot care of îți thoughts spun tot felul de gânduri primite de la about ceilalți who you are. despre cine ai fi tu. That's what you heard when you were a child. Da, asta ai auzit când erai copil. When you were not a thought, Când nu ești the gândul, beginning, când nu erai gândul la it was început, whatever. era orice era. Then you became the thought, Și apoi ai devenit and gândul. whatever you were told Și ceea ce ți s-a spus was true. că e așa, a So, devenit adevărat your pentru mother, tine. God, mother, mama ta, Dumnezeu, Father God,
Dumnezeu Tatăl, whatever they told you, indiferent ce ți-au spus ei, if you believe you're taught, dacă tu crezi că ești gândul, that is who your God is. acela ți-e și Dumnezeul. You hear me? Mă auzi? That is who your God is. Acela ți-e și Dumnezeul. That is what's possible for you. Asta e posibil pentru Or tine not. sau nu? You hear me? Mă auzi? Your mother and father was your God. Mama și tatăl tău ți-au fost Dumnezeu. And together with their beliefs, Și împreună cu convingerile lor, being completed their thoughts for thousands of years, crezând că sunt gândurile astea timp de mii de ani, they told you something, părinții ți-au spus ceva. and that's your story. Și asta ți-e Stored povestea. in the DNA, in the genes, everything. Povestea asta care e în ADN, în gene, în toate. And that is who you think you are. Și povestea asta e cine crezi tu că ai fi. Now you just come here on a Friday evening and I say, Și vii aici într-o vineri după amiaza și eu if you're not your thought, dacă tu nu ești gândul tău, you are bliss forever. ești beatitudinea pentru come totdeauna. on. Ai, mă. That's not possible. Nu e posibil. Are you fucking stupid or something? Blah, blah, Ești blah. idiot pe de-a întregul bla blauri And astea. I ask you, Și eu te întreb, who would you be cine ai fi without that voice? fără acea voce? And my invitation is to you Și invitația mea pentru tine este is to see that, să vezi, discover that, să descoperi and take a look for yourself. și să privești tu însuți. If I could give it to you, Dacă aș putea eu să ți-o dau, I would be giving it to you for a long time ago. ți-aș fi dat-o cu mult timp în urmă. But it doesn't work like that. Dar nu funcționează așa. If you're not your thought, Dacă nu ești gândul, you, tu, as awareness, ca și conștiință, is the only one who exists. doar tu You hear existi. me? Mă auzi? So the universe Iar universul can only wake up poate să se trezească if you wake up. doar dacă tu te trezești. You should think about this, Și ar trebui să te gândești la and of chestia course my asta. advice is Și bineînțeles, sfatul meu este: think about this with a clear mind. It's allowed to think. gândește-te la chestia asta având o minte clară, pentru că ți este permis să gândești. We use the mind here to remove the mind. You're allowed to think. Ne folosim de minte ca să îndepărtăm mintea și atunci ți-e permis să But gândești. I will give you some information, Iar eu îți voi oferi niște and if you informații agree with that, și dacă ești de acord cu ele, it becomes atunci like 2 plus 2 is 4, 4 plus 3 is 7, Devine plus așa. 1 is 8. 2 plus 2 fac 4, 4 plus 3 fac 7, 7 plus And that 1 fac 8. means something. Și asta chiar înseamnă It ceva. means freedom forever. Înseamnă libertatea veșnică. But that's philosophy. Da, dar asta e filosofie. So together with that you will experience it. Și atunci împreună cu asta o să ai și experiența.